că vom fi și uităm mult prea des să mai fim. Vrem să avem cât mai mult, ca și cum n-am mai ști ce săraci lumea vom părăsi. Spune de ce tot alergi, spune ce vrei să culegi, pierzi rătăcini de-ani întregi în neștire. Mâine la capăt de drum tu vei afla că oricum fără Iisus toate sunt amăgire. Ce iluzii s-au dus, ce iluzii mai sunt, clipe care ne trec ca o umbră pe gând. Alergăm după nori, alergăm după vânt și deschidem târziu pumnii goi. Vrem un nou început, însă timpul pierdut nu se întoarce nici când înapoi. Spune de ce tot alergi, spune ce vrei să culegi, pierzi rătăcini de-ani întregi în neștire. Mâine la capăt de drum tu vei afla că oricum fără Iisus toate sunt amăgire. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-ți-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Căci a Ta este împărăția și puterea și slava. Amin. În întâia epistolă a apostolului Ioan, în capitolul 3, versetul 20, știm și citim că Dumnezeu este mai mare decât inima noastră și cunoaște toate lucrurile. Știm că Dumnezeu este omniscient, adică atoate cunoscător. El cunoaște trecutul, prezentul și viitorul. Pentru El nu este o taină, nici trecutul nostru, nici prezentul nostru și nici viitorul nostru. În cartea Proverbelor spune omul lui Dumnezeu Solomon, ochii Domnului sunt peste tot. Totul este gol și descoperit înaintea Lui. Și totuși, Dumnezeu nu știe niște lucruri pe care tu le știi. Și unul dintre ele
Un lucru important pe care Dumnezeu nu știe și tu poate că-l știi, este că Dumnezeu nu știe niciun păcătos care să n-aibă nevoie de mântuire și care să nu poată fi mântuit. În Romani, în capitolul 3, versetul 23, Pavel scrie bisericii din Roma căci toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Ori acest lucru lovește puternic în neprihănirea noastră a românilor, pentru că noi suntem păcătoși, ne naștem păcătoși și toți avem nevoie de mântuirea Domnului nostru Iisus Hristos. Aici nu vorbim de păcate mici sau mari. Românii cataloghează păcatele ca unele fiind de moarte, altele sunt mai mici. Dar înaintea lui Dumnezeu cel mai mic păcat al nostru l-a pus pe Domnul nostru Iisus Hristos pe crucea de la Calvar. De aceea în Romani, în capitolul 10, versetul 13 spune: fiindcă oricine va chema numele Domnului va fi mântuit. Va trebui să înțelegem că suntem păcătoși. Va trebui să înțelegem că avem nevoie de mântuire. Va trebui să înțelegem că în momentul în care spui că n-ai păcat, îl faci mincinos pe Dumnezeu. Avem nevoie de pocăință, avem nevoie de mântuire. Toți oamenii au nevoie de pocăință, toți oamenii au nevoie de mântuire. Tu ai nevoie de mântuire. Eu am nevoie de mântuire. Pentru că suntem păcătoși, spunea David, în păcat m-a zămislit mama mea. Sunt un om păcătos. Păcătuiesc în fiecare zi cu gândul meu, cu fapta mea, cu vorba mea, cu trăirile mele, cu viața mea. Păcătuiesc zilnic și acest lucru ar trebui să mă doară. Va trebui să înțeleg că nu mă pot mântui singur și că am nevoie de mântuire. Va trebui să înțeleg că sunt păcătos. Va trebui să îmi doresc ca să fiu mântuit. Am citit într-o carte că în timpul celui de-al doilea război mondial, un soldat neamț a ajuns într-un spital și avea nevoie, fiind într-un spital al englezilor, avea nevoie de o transfuzie de sânge. Și medicii au hotărât să-i facă această transfuzie de sânge, dar nu avea decât un singur om, grupa sanguină a neamțului. Și omul acesta era un sergent american negru, la care neamțul, când a văzut că trebuie să ia sânge de la un negru, el, arianul, cu ochi albaștri și cu părul blond, a spus: n-am nevoie de transfuzie. La care medicii au spus: dacă tu nu accepti transfuzia, tu vei muri. La care a spus: mai bine mor decât să iau sânge de la cioroiul acesta, de la negrul acesta. La care doctorul a spus: mai bine mori, și a murit. Avem nevoie de această transfuzie de sânge pe care în urmă cu 2000 de ani, pe crucea Golgotei, Iisus Hristos, Domnul nostru, ne-a oferit-o. Sângele Lui pentru păcatele noastre. Sângele Lui în locul sângelui nostru. Avem nevoie de mântuirea lui Hristos pentru că suntem păcătoși. Bem păcatul în fiecare zi, ca pe apă. Respirăm păcatul în fiecare zi, ca pe aer. Învățăm mai devreme și mai repede să mințim decât să spunem adevărul. De copii ne naștem păcătoși și trăim în păcat. Păcate pe care le vedem și ne apasă atunci când lucrează conștiința noi. Păcate pe care le vedem poate mărunte, dar ele sunt mari. Pentru cel mai mic păcat al meu, Hristos a murit pe cruce. Dumnezeu nu știe apoi niciun loc mai bun decât cerul. Dacă veți citi din Sfânta Scriptură, în cartea Apocalipsei, în ultima carte a Bibliei, în Apocalipsa, în capitolul 21, Ioan, Sfântul Apostol Ioan, descrie o vedenie pe care el a avut-o cu privire la locul ceresc. O cetate de aur curat, zidurile fiind de iaspis, temeliile din pietre prețioase. N-are nevoie de lumină cetatea aceea frumoasă. Mărimea unui bloc imens cu 400.000 de etaje. Un bloc de mărimea, un cub perfect de mărimea Franței. Luminat de soarele care este Domnul nostru Iisus Hristos. Un loc minunat, cerul. Ne naștem cu gândul la cer. Trebuie să fie ceva dincolo de viața aceasta a noastră, mărginită pe pământul acesta. Există cer. Există cer și acolo nu va fi nici lacrimă, nici durere. Acolo nu vor fi nici copii abuzați, nici divorț, nici părinți care se ceartă, nici copii care fug de acasă, nici abuzuri, nici sărăcie, nici minciună, nici boli, nici cancer, nici durere, nici singurătate, nici viață ciudată, amărâtă, slabă și nevrednică. Suntem pregătiți pentru cer. Spune cuvântul lui Dumnezeu că Iisus Hristos ne-a pregătit cerul. Le-a spus ucenicilor: vă este de folos să mă duc. Dacă eu mă duc, vă voi pregăti acolo sus în cer un loc. Și după ce vă voi pregăti locul, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine. De 2000 de ani cerul se construiește pentru noi. Și l-a construit și îl construiește direct Iisus Hristos, Domnul nostru. Pentru că El a fost pe pământ și știe de ce avem nevoie noi oamenii. Pune Sfânta Scriptură că Sfântul Apostol Pavel
a fost până în cer într-o vedenie dumnezeiască, dar a venit de acolo mut, pentru că n-a știut să povestească și n-a putut să povestească ceea ce a auzit și ceea ce a văzut acolo. Avem nevoie de ceva mai mult decât pământul acesta în care ne împlântăm picioarele în fiecare zi. Avem nevoie de un vis și visul acesta se numește cer. Dacă aveți în voi dorințe pe care nimeni de pe pământul acesta nu le poate împlini, înseamnă că sunteți creați pentru o altă lume, pentru cer. Dumnezeu nu ne-a promis pământul acesta, indiferent cât de mult cer încercăm să aducem noi jos pe pământ. Indiferent câte case frumoase și mașini de lux vom avea, indiferent câte bogății, indiferent ce telefoane mobile vom folosi, indiferent ce lucruri mărețe vom realiza, nimic nu se compară cu bucuria cerească. Suntem creați pentru cer. Aici nu suntem acasă. Câinele meu este acasă pentru că el aici pe pământul acesta s-a născut și aici va muri. Dar eu m-am născut pe pământul acesta, dar am fost creat special pentru cerul lui Dumnezeu. Eu sunt acasă doar acolo sus. Aici pe pământul acesta sunt doar flotant. Acolo voi fi proprietar. Aici sunt doar chiriaș pe pământul acesta. Acolo voi fi proprietar. Aici sunt doar trecător pe acest pământ. Acolo voi fi veșnic. Moartea nu este un punct, ci o virgulă. Este trambolina care ne înalță spre cer. Dumnezeu nu știe niciun loc mai bun decât cerul. Dumnezeu nu știe că există ceva mai frumos decât cerul. El nu știe nimic despre plaja din Hawaii, din Malibu. El nu știe nimic despre orașele mari în care ne dorim să ajungem. Ci El știe că cel mai frumos loc pentru noi din universul acesta este cerul. Acolo te chem pe tine. Un om mântuit, un om care are păcatele iertate, un om care știe că e păcătos, dar vrea ca să fie un păcătos mântuit, vrea ca să-și mărturisească păcatele, să se spovedească și să se lase de ele. Omul acela care trece prin pocăință, prin credință, omul acela, prin nașterea cea din nou făcută din Duhul lui Dumnezeu, omul acela într-o zi va vedea cerul. Omul acela care trăiește după Sfânta Scriptură, omul acela care se lasă de lume, omul acela care se lasă de păcat, omul acela care vrea să trăiască frumos pe pământul acesta, se pregătește în fiecare zi pentru cer. Dacă faceți așa și vă veți pipăi umerii, veți vedea că vă cresc aripi, încet, încet, aripi de îngeri. Dumnezeu nu știe niciun loc mai frumos decât cerul, dar Dumnezeu nu știe niciun loc mai rău decât iadul. Dacă există păcătoși și dacă există mântuire, dacă există cer, atunci noi românii știm că există și iad. Foarte mulți români cred atât în existența cerului, a raiului lui Dumnezeu, cât și în existența iadului. Aici este ceva ce ne unește, știm acest lucru cu toții. Și cum cerul nu-i pe pământul acesta, nici iadul nu este pe pământul acesta. Este iadul, un loc pe care Dumnezeu nu l-a făcut pentru oameni, și Dumnezeu l-a făcut pentru Satan și demoni. Dar din păcate oamenii prin neascultare și prin păcat au hotărât să meargă acolo. Se pune o întrebare, oarecum un Dumnezeu bun, un Dumnezeu milos, un Dumnezeu al dragostei și îndurării să trimită oamenii în iad? Nu e adevărat. Dumnezeu nu trimite pe nimeni în iad. Dumnezeu trimite oamenii doar în cer. Acolo mergi crezând în Hristos Domnul. În iad te duci singur. În iad alegi tu să te duci. Dumnezeu ne-a creat liberi. Dumnezeu ne-a creat cu liberul arbitru. Dumnezeu vrea ca noi să folosim acest liber arbitru pentru a alege cerul. Spunea omul lui Dumnezeu, Iosua, lui Dumnezeu i-a spus în felul următor: ți-am pus în față calea vieții și calea morții. Ți-am pus în față cerul și iadul. Ți-am pus în față veșnicia cu Dumnezeu sau veșnicia în chin. Ți-am pus în față minciuna și adevărul. Ți-am pus în față frumosul și urâtul. Ți-am pus în față toate aceste lucruri. Alege. Alege. Este o problemă de alegere a noastră personală. Biblia ne spune că în iad este un loc de întuneric. Biblia spune că în iad sunt viermi, foc și chin. În iad e durere și amărăciune. Iadul, spunea unul dintre filozofi, e adevărul înțeles prea târziu. Iadul este locul regretelor, locul durerii, locul arderii și chinul. Iadul este creat pentru demoni și pentru Satana, dar din păcate oamenii au hotărât să-l folosească și ei. Iadul este locul în care Dumnezeu nu vrea să ajungi. Iadul este locul în care se vor duce nu acei oameni care sunt păcătoși, pentru că dacă ar trebui să meargă păcătoși în iad, spunea Sfântul Augustin, toți am merge acolo. Iadul este doar pentru acei oameni care n-au înțeles că trebuie să se pocăiască de păcatele lor și să creadă. În iad merg oamenii aceia care n-au acceptat jertfa izbăvitoare a sângelui Domnului nostru Iisus Hristos pentru ei, pentru fiecare. Un preot odată
a hotărât să facă și să țină o predică în biserică și a intitulat acea predică Ce trebuie să faci ca să ajungi în cer? Și a scris pe o coală de hârtie, pe o parte a unei coale de hârtie, a scris ce trebuie să facă omul ca să ajungă în cer. Să se pocăiască, să creadă, să-și mărturisească păcatele, să se lase de ele, să-și dorească să înceapă o viață nouă, să citească Sfânta Scriptură, să meargă la biserică în fiecare duminică, să se comporte frumos cu ceilalți oameni, să dăruiască săracilor, să lucreze pentru lărgirea împărăției lui Dumnezeu, să semene cu Hristos în tot. Așa a scris. Pe cealaltă parte a scris doar un titlu. Ce trebuie să facă oamenii ca să ajungă în iad? Și n-a mai scris nimic în continuarea paginii. Fiul său, care avea câțiva anișori, s-a dus seara și a spus mamei lui: Mamă, tata nu și-a terminat predica. Uite, am găsit-o la el pe birou și scrie ce trebuie să facă oamenii ca să ajungă în rai, ca să ajungă în cer. Dar când am întors pagina pe cealaltă parte, unde scrie ce trebuie să facă oamenii ca să ajungă în iad, nu mai scrie nimic. Tata nu și-a terminat predica, la care mama lui a spus: ba da, tatăl și-a terminat predica. Copilul a înțeles atunci că pentru a ajunge în iad nu trebuie să faci nimic. Trebuie să te lași în voia valurilor, în voia știrilor de la 5, câte un meci, câte o glumă, câte o bere cu prietenii, câte o țigară, câte o fată, câte un păcat, azi și mâine. În iad, ca să ajungi, nu trebuie să faci nimic pentru a ajunge în iad. Trebuie să te lași în voia acestor lucruri care de fapt ne macină viața, ne distrug tinerețea, ne distrug familiile, păcatul care de fapt e rușinea popoarelor. Nu trebuie să faci nimic ca să ajungi în iad. Trebuie doar ca să te lași purta de val. Trebuie ca să faci ce face lumea, vulgul. Trebuie ca să te îndopi cu ei la același potop de desfrâu. Trebuie să trăiești doar pentru trupul acesta și nu pentru suflet. Trebuie să trăiești doar pentru carnea din tine, nu și pentru partea cea imaterială care e veșnică. Ca să ajungi în iad, nu trebuie să faci nimic. Trebuie doar ca să trăiești animalic pentru ziua de astăzi, uitând că ai fost creat pentru o altă lume, pentru o frumusețe a unei noi vieți. E trist iadul. Poate că cea mai tristă poezie, și nu vreau să vă spun decât un mic fragment din ea. O poezie a unui scriitor rus, unul dintre cei mai mari poeți ruși, care a crezut că are cerul pe pământul acesta, căsătorit cu una dintre cele mai frumoase femei din lume, balerina americană Isidora Duncan. El este Serghei Alexandrovici Esenin, un om celebru, un om care avea totul la un moment dat, dar care până la urmă a ajuns ca să se sinucidă și să scrie ultima poezie cu sângele lui. Avea deja viziunea locului în care se duce, a locului de singurătate, durere și chin. Știți cum zugrăvește el iadul? Spune într-una dintre poeziile lui: acolo știu că nu foșnește în zări, cu gâturi lungi de lepădă secara. De aceea, în preajma tainicei plecări, eu mă înfior și îmi simt adânc povară. Așa e că simți și tu povara aceasta. Așa e că îți dai seama că ai fost creat pentru cer. Dumnezeu spune că ești păcătos, dar poți să fii mântuit. Poți să te pocăiești, poți să te întorci la Dumnezeu. Nu-ți dai seama de fapt că ești creat pentru cer și nu pentru iad. Dumnezeu a pus în tine ceva minunat. Ești de mare preț în ochii Lui. Te iubește Dumnezeu și vrea să fie împreună cu tine, acolo în cer. Spune Sfânta Scriptură că înfrățirea noastră este văzută ca o nuntă. Comuniunea dintre Hristos și biserică este ca o nuntă. Biserica este mireasa lui Iisus Hristos, a Domnului nostru. El este mirele. Oare această nuntă nu-i dureros să fie fără tine acolo sus în cer? Și tu să stai și să regreți o veșnicie că ai fi putut fi și nu ești acolo. Și nu mai poți fi acolo, pentru că după ce pleci spre veșnicie, nu se mai poate schimba nimic în destinul tău. Spune Sfânta Scriptură: copacul în care parte a căzut la pământ, în aceea rămâne. Fiul omului are puterea pe pământ, spune Sfânta Evanghelie pe Ioan, să ierte păcatele. Dumnezeu nu poate ierta sub pământ păcatele noastre. Indiferent cât de lucruri frumoase vor spune preoții despre noi, la mormântarea noastră, destinul nostru este pecetluit de Dumnezeu. Nu contează cum te văd oamenii, contează cum te vede Dumnezeu. Dumnezeu apoi nu știe niciun moment mai bun în care să fii mântuit decât astăzi. Dumnezeu nu știe că există un mâine pentru mântuirea ta. Dumnezeu nu știe că există o altă zi pentru ca tu să spui: da, Doamne, eu sunt un om păcătos, ai milă și de mine. Iartă-mă ca pe tâlharul de pe cruce, mântuiește-mi păcatele. Mă las, Doamne, de minciună și de curvie, de răutate și păcat, de pornografie și ceartă, de lăcomie și alcool, de tutun și amărăciune.
mă las de invidie, mă las de păcatele vieții, de furt, mă las de păcatele lumii acestea, mă las de poftele lumești. Doamne, ai milă și de mine. Dar azi, Doamne, te rog să ai milă și de mine, pentru că nimeni n-a făcut contract cu Dumnezeu pentru ziua de mâine. Dumnezeu nu știe niciun moment mai bun în care să fii mântuit decât azi, spune Pavel în cartea a doua a Corintenilor, epistole către Corinteni, în capitolul 6, versetul 2. Căci el zice, la vremea potrivită te-am ascultat, în ziua mântuirii te-am ajutat. Iată că acum este vremea potrivită, acum este ziua mântuirii. Și în cartea Evreilor spune cuvântul lui Dumnezeu, în epistola către Evrei, în capitolul 4, de aceea să luăm dar bine seama, fraților, că atâta vreme cât rămâne în picioare făgăduința intrării în odihna Lui, niciunul dintre voi să nu se pomenească venit prea târziu. Există un prea târziu și Dumnezeu nu vrea ca noi să trăim în acest prea târziu. Dumnezeu vrea ca noi să trăim în ziua de astăzi și în ziua de astăzi să spunem, Doamne, până mâine pot să mor de 100 de ori. Te rog, Doamne, mântuiește sufletul meu. Am citit o istorioară despre unul dintre sfinții bisericii catolice, Sfântul Ioan Bosco, care la un moment dat s-a întâlnit cu 3 copii și unul dintre ei avea să devină și cel mai târziu sfânt, la 14 ani, Dominic Savio. Ori i-a întrebat pe cei 3 copii care se jucau afară, hei copilașilor, ce ați face voi dacă ați muri în 5 minute? Unul dintre ei a spus, dacă aș ști că mor peste 5 minute, aș fugi repede la preot și m-aș spovedi. Celălalt a zis, al doilea copil, dacă aș ști că mor peste 5 minute, aș da înapoi ce am furat. Dar tu, l-a întrebat pe Dominic Savio, ce ai face? La care el a zis, m-aș juca în continuare, pentru că tot timpul m-am pregătit pentru moarte. Va trebui să fiți pregătiți nu numai pentru viață, nu numai pentru diplome și măritiși, va trebui să vă pregătiți și pentru moarte. Va trebui să vă pregătiți nu numai pentru a câștiga bani și a vă face tot felul de operații estetice, va trebui să vă pregătiți și pentru moarte. Preoții din biserică și pastorii din biserici vor trebui să vă învețe nu numai cum să trăiți, ci și cum să muriți. Va trebui să trăiți astăzi, pentru Dumnezeu, astăzi. Astăzi este ziua mântuirii, acum. Nu există un moment mai bun decât astăzi. Mâine pot să fie o amintire. Diavolul nu-i supărat pe noi câtă vreme avem planuri pentru ziua de mâine. Dar Dumnezeu vrea să ne spună, eu am pregătit pentru tine ziua de azi. O vino azi, spunea o cântare veche. Te cheamă azi o voce duce. Încă mai este loc la cruce. O vino azi. E poate ultima chemare și pentru tine, dragul meu. E poate ultima chemare. Împacă-te cu Dumnezeu. Dumnezeu nu știe niciun moment mai bun în care să fii mântuit decât azi. De aceea, este bine să știi și tu că azi este ziua ta, ziua mântuirii tale. Când auzi acest mesaj, pleacă de pe genunchi și spune Domnului, Doamne, sunt un păcătos. Iartă-mă și pe mine păcătosul. Iartă-mi păcatele cele cu voie făcute, cele fără de voie, cele cu știință și neștiință. Iartă-mi păcatele făcute cu gândul. Iartă-mi păcatele făcute cu fapta. Iartă-mi păcatele făcute cu vorba. Iartă-mi păcatele, Doamne, pe care le cunosc, pe care nu le cunosc. Iartă-mi-le toate, Doamne, nu vreau să mă duc la culcare, fără ca să am păcatele iertate. Du-te și pune-te pe genunchi și spune Dumnezeu, Doamne, iartă-mă și pe mine păcătosul, iartă-mă și pe mine păcătoasă. Dumnezeu nu știe niciun alt mod de a fi mântuit decât prin Fiul Său, Iisus Hristos. În Ioan, în capitolul 3, versetul 16, spune cuvântul lui Dumnezeu, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Iar în Fapte, în capitolul 4, spune cuvântul lui Dumnezeu, în Faptele Apostolilor, capitolul 4, căci nu există niciun alt nume dat oamenilor sub soare în care să fie mântuiți, niciun alt nume, nici numele unui sfânt, ci un singur nume, numele Domnului nostru Iisus Hristos. Doar Hristos poate mântui de păcatele noastre. El a venit să caute și să mântuiască ce era pierdut. El a venit pentru că El este marele păstor al oilor. Noi suntem oile rătăcite ale turmei Lui. Am citit odată într-o carte despre o femeie de la care a plecat bărbatul prin moarte. A rămas singură cu o fetiță acasă. A crescut-o greu, foarte greu. La un moment dat, fata crescând, a hotărât să plece de acasă, să meargă în orașul cel mare. Și s-a dus în orașul cel mare. A fugit, mama n-a știut de ea, n-a știut unde a plecat. Fata s-a dus după aceea și a ajuns în infernul drogurilor, a prostituției și a vândut trupul pe bani. A ajuns într-o stare depravată și mama a auzit de la cineva din sat care fusese în orașul cel mare. Fata ta este în orașul cel mare
și este o femeie stricată. A plâns și s-a rugat femeia. Oamenii din sat spuneau, șterge-o de pe numele tău. Dă-o la o parte pentru că nu merită ca să stai cu o asemenea amintire dureroasă în inima ta. Dar mama n-a făcut asta. S-a dus și toți banii pe care i-a avut în casă i-a băgat în buzunar și s-a dus în orașul cel mare cu o poză a fetei ei. S-a dus la un aparat de multiplicat, la un Xerox, a luat poza fetei și a multiplicat de toți banii poza fetei cu un mesaj sub poză. S-a dus prin parcări, s-a dus prin hoteluri și restaurante, s-a dus prin baruri de noapte, s-a dus prin cluburi de ochiate și oriunde s-a dus, în toalete, în băi, a lipit poza pe care scria doar atât. Indiferent ce ai făcut, indiferent unde ai ajuns, indiferent până unde ai ajuns, eu te iubesc. Vino acasă, Maria. În urmă cu 2000 de ani, Iisus Hristos a luat poza mea și poza ta și a pus-o pe cruce și a scris pe ea, te iubesc. Te iubesc cu iubire veșnică, indiferent cât de mare este păcatul tău, indiferent în ce păcate josnice te scalzi, indiferent până unde ai căzut, în ce mocirlă te-ai afundat, în ce prăpastie ai căzut, indiferent cât de mare e tragedia vieții tale, indiferent cât de departe ai ajuns de Dumnezeu, Hristos te caută și spune, te iubesc, vino acasă. În clipa aceasta pune-te pe genunchi și spune Domnului următoarele lucruri după mine. Doamne Iisuse Hristoase, vreau să-ți mulțumesc că astăzi m-ai învățat că Tu știi că eu sunt păcătos și eu am ajuns la concluzia că sunt un păcătos. Iartă-mi, Doamne, toate păcatele. Doamne Iisuse Hristoase, vreau să-ți mulțumesc pentru cerul pe care mi l-ai pregătit. Eu știu că Tu nu știi un loc mai bun decât cerul. Ai milă de mine, Doamne, și ajută-mă să ajung acolo. Mântuiește-mă și pe mine. Nu mă lăsa, Doamne Dumnezeule, să ajung în iad, pentru că în iad mă duc singur. Te rog, Doamne, nu mă lăsa. Ajută-mă să înțeleg, Doamne, că astăzi este ziua mântuirii mele. Mântuiește-mă și pe mine, Doamne, pentru că numai Tu poți mântui, numai Tu poți ierta, numai Tu poți să încurățești păcatele mele. Așa să spui Domnului și apoi zi când te vei ridica de pe genunchi. Îți mulțumesc că m-ai ascultat și Dumnezeu să te ajute. Amin. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Dacă acest mesaj te-a cutremurat, dacă ai hotărât să-ți întorci viața spre Dumnezeu și să-ți schimbi viața de astăzi prin Hristos, du-te și spune celui ce ți-a dat acest material audio, colegului, colegii, prietenei, prietenului tău, căruia îi pasă de tine. Pune întrebări și vei primi răspunsuri. Dacă ai nevoie de mai multe relații cu privire la această temă pe care ți-am prezentat-o cu toată dragostea, poți să suni la numărul de telefon 0259 321 693 în fiecare zi de luni până vineri, de la ora 8 la ora 16, sau să ne scrii pe adresa de e-mail împasădetine@arondcireșari.ro. Eu zic ca Dumnezeu să te binecuvinteze și să ne ajute Dumnezeu să ne întâlnim cu toții în cerul Său, acolo sus. Amin. Ești obosit, de toți părăsit, când totul în jur ți se pare străin și ciudat. Când simți că ai pierdut tot ce-ai avut și nu ai putere să o iei de la început. Că existi, închizi ochii triști și aștepți resemnat să atingi punctul final. Adu-ți aminte că în cer, mai sus de orice dureri, Iisus îți întinde o mână, vino la El.
lacrimi pe drum, oceane de beznă și scrum. Fără Iisus pe pământ mai sunt, doar vise mai sunt. Când ești cu Iisus, tot răul s-a dus, povara și amarul din suflet El ți le-a luat. Și cu un cuvânt, toți nori alungând, în sufletul tău zbuciumat, pacea lăsat. Ți-a dat noi puteri și drumul spre cer îți pare atât de ușor alături de El. Chiar dacă ispite te cer și-n gând mai apar îndoieli, Iisus îți va fi adăpost, stai lângă El. Căci fără Iisus pe pământ, doar vise ucise mai sunt, durere și lacrimi pe drum, oceane de beznă și scrum. Fără Iisus pe pământ mai sunt, doar vise mai sunt. Fără Iisus pe pământ, doar vise ucise mai sunt, durere și lacrimi pe drum, oceane de beznă și scrum.